Medicii atrag atenția că pe piață există așa zisele medicamente miraculoase, în special acestea sunt destinate bolnavilor de cancer, care ajungi fiind de cele mai multe ori în pragul disperării, le cumpără. Medicul oncolog Alina Cheța atrage atenția asupra pericolului la care sunt expuși bolnavii de cancer, care pot fi ușor păcăliți de medicamentele care există pe piață. Din propria experiență vă pot spune un caz, era o pacientă asta la Institutul Oncologic, era o pacientă cu un cancer, adenocarcinom gastric, care fusese operată, chimiotratată, încheiase chimioterapia în urmă cu mai mulți ani și venea la controle periodice. Și tot așa luase de mult timp un tratament din ăsta naturist, ceva ciupercă, ceaiul, lucrurile unde nu a specificat ce anume, dar era din ăsta miraculos. Și avea analize foarte scăzute, deci ca și cum ar fi făcut chimioterapie. Deci atât de scăzute erau și noi atunci ne-am gândit la o posibilă invazie medulară, deci ca și cum boala a determinat metastază pe medulă și am trimis-o chiar la un consult hematologic, i-a făcut biopsie osteomedulară, toate investigațiile, care au fost negative. Și atunci am încercat să ne gândim ce va ia, deci ce va tratament lua. Și nu ne-am dat seama până când ne-a spus că ia și acest lucru. Și atunci am zis, haideți să facem o pauză de la tratamentul ăsta să vedem. Și în momentul în care am încetat tratamentul, atunci am început să crească analizele. Noi nu avem o experiență plăcută cu pacienții care iau aceste tipuri de tratament, pentru că, așa cum zicea și doamna doctor, te împiedică de multe ori să poți administra tratamentul care este dovedit că funcționează. În ceea ce privește gradul de succes, pacienți tratați cu succes, am văzut zero pacienți care să beneficieze în urma acestor tratamente. Deci nu niciun pacient de-a nostru care a urmat un tratament așa a fost mai bine sau măcar să vedem. De foarte multe ori, produsele miraculoase comercializate pe piață sunt prezentate ca o alternativă la tratamentul convențional. Acești producători de medicamente speculează vulnerabilitatea bolnavilor de cancer și dau înspre comercializare astfel de medicamente.